găsit la o nouă ediție a emisiunii Doctor NCN. Invitatul meu de astăzi este medicul Adrian Hrușcă. Bine v-am găsit! Sărmână! Și povestim astăzi despre cum ne ajută tomografia computerizată în oncologie. Cum ne ajută? Sărmână! Bună ziua! Computer tomografia în oncologie nu este neapărat ceva diferit de computer tomografia în orice altă ramură a medicinii. Implicațiile particulare din punct de vedere tehnic în cazul oncologiei nu sunt în mod deosebit. Adică nu avem nevoie de un aparat extrem de performant, dar dacă l-avem la dispoziție ne poate aduce niște avantaje. Sunt câteva situații, de exemplu, pacienții care au patologie în zona toracelui, nu pot să-și țină respirația foarte mult. Sunt pacienți care au intoleranță la anumite substanțe de contrast și așa mai departe. În cazul lor, dacă ai la dispoziție un aparat de înaltă performanță care face examinările cu viteză mare, calitatea examinării va fi foarte bună. De asemenea, îți poate mări foarte mult fluxul de lucru dacă secția respectivă este foarte aglomerată. Acum, ce rol are computer tomografia în imagistică? Pentru clinicile care nu au specific oncologic, unde se scanează patologie diversă, are rol în depistarea leziunilor certe oncologice sau a celor care sunt suspicionate. În cazul nostru, majoritatea pacienților sosesc cu un diagnostic prestabilit și, în consecință, majoritatea examenelor care se efectuează în clinica noastră au rolul de evaluare globală. În orice patologie oncologică ne interesează dacă este și metastază și atunci se fac examinări, să zicem, în limbaj popular, din cap în picioare, de obicei torace, abdomen, pelvis, plus minus în funcție de specificul tumorii, examinare cerebrală sau de segmente. Foarte important în oncologie este urmărirea. Noi solicităm pacienților, ori de câte ori se poate, adică ori de câte ori există, să furnizeze examinarea anterioară. Pentru că foarte multe leziuni pe care nu le considerăm cumva incerte sau cu caracter suspect, pot să atragă atenția în mod deosebit prin modificări care nu pot fi sesizate decât prin comparație cu examinarea anterioară. De asemenea, în oncologie se folosesc așa numitele criterii RECIST, care sunt un set de protocol stabilit la nivel internațional și care se folosesc și în toate studiile pentru tratamentele chimioterapice de ultimă oră, în care sunt foarte importante măsurătorile. Practic, există niște tabele matematice, niște formule și se măsoară leziunea la examinarea precedentă, se măsoară la examinarea curentă, mă rog, sunt examinări succesive în funcție de situație, poate să fie și la 6-7 examinări, se introduc în tabele și prin corelație cu restul analizelor și altor parametri, medicul oncolog stabilește dacă pacientul sau patologia respectivă este în involuție, adică se ameliorează, dacă rămâne constant sau dacă se agravează. În păcate există și situațiile acestea. Sunt foarte mulți telespectatori care nu au avut până acum tangențe cu acest subiect și nu știu ce se întâmplă practic la o astfel de examinare. Puteți să ne spuneți exact cum se pregătește pacientul, ce se întâmplă efectiv și eventual să-mi dați câteva exemple? Examinarea în sine necesită câteva puncte de pregătire, dar niciun pacient nu trebuie să aibă trac, să aibă emoții. Pentru că nu va păți nimic. Nici măcar pacienții claustrofobici nu trebuie să îngrijoreze, pentru că față de rezonanță magnetică, aparatul de tomografie nu este așa închistat și examinarea e mult mai rapidă. În majoritatea situațiilor avem nevoie de, sau în toate situațiile am dorit să avem parte de examinare cu substanță de contrast. În consecință, tuturor pacienților se cere furnizarea unor valori biologice care să ateste funcția renală optimă. Ideal este să vină cu ele dinainte, dacă nu se pot recolta aici în clinică, nu este un impediment. Al doilea aspect este să sosească cu o oră, două înainte de a începe examinarea, pentru că se administrează în majoritatea situațiilor o substanță de contrast oral, practic este un pic de substanță de contrast diluată în apă. De ce? Pentru tubul digestiv. Dorim ca tubul digestiv să se destine, deci de la stomac până în intestinul subțire și de asemenea să capete un contrast suplimentar pentru ca să ne amelioreze nouă examinarea. Ce alte? Se montează o branulă? Se montează și o branulă, bineînțeles, da, mulțumesc de sugestie. Deci pentru administrarea substanței de contrast intravenos se montează o branulă, manevră care se face la noi în clinică, deci nu trebuie să-și încarce agenda și cu acest aspect, doar că, repet, e bine să vină
înainte de ora programată. Cât durează în total scanarea? Scanarea este foarte rapidă, în funcție de timpii pe care îi alegem, de ordinul minutelor. Deci după ce pacientul este pregătit, are branulă, mă rog, se branșează la injectomat, din momentul când începe scanarea până pacientul iese 5-10 minute, dacă avem nevoie de așa numita fază tardivă, trebuie să așteptăm ca substanța de contrast să ajungă în rinichi și de acolo în vezica urinară, atunci să zicem că se ajunge la 10 minute, timp total. Deci noi, după ce trece examinarea, majoritatea pacienților nu cred că se pot plânge că au suferit un disconfort. Ce simte pacientul? Simte ceva? La administrarea de substanță de contrast, de multe ori se simte pacientul se încălzește. Are senzația că practic a venit o sursă de căldură de undeva și dar ei sunt preveniți de către tehnicieni și iarăși nu credem că acest aspect poate să aducă prea multe... Deci disconfortul este minim. Eu așa zic. Sau dacă este frig afară... Este temperatura în sala tomografă este redusă pentru că sunt niște parametri obligatorii pentru funcționarea optimă a acestuia, dar nici măcar pacienții nu trebuie să fie dezbrăcați, și practic pot să rămână cu haine pe ei și nu, nici asta nu este un disconfort extrem de mare. Există măsuri de precauție care trebuie luate înainte de examinarea CT? Recomandăm pacienților să nu mănânce cu câteva ore înainte. Nu spune că nu se poate face examinarea și altfel, dar se reduce riscul unui disconfort suplimentar, plus că dacă nu avem conținut alimentar în stomac, substanța de contrast oral pe care o administrăm va ajunge mai repede acolo unde dorim și examinarea avea o calitate mai bună. Vorbiți-ne puțin despre rezultate. În momentul în care vin rezultatele, după cât timp vin rezultatele? Deci, după ce scanarea în sine s-a terminat, computerul tomografului cu... și automat și sub acțiunea tehnicienilor, efectuează niște reconstrucții tridimensionale, imaginele sunt încărcate pe server, să spunem că aici vorbim de 5-10 minute în funcție de complexitatea cazului, medicii radiologi în funcție de cât sunt de ocupați în momentul acela pot să treacă imediat la interpretarea cazului sau, mă rog, când devine rândul în listă, iar interpretarea în sine este destul de laborioasă, din motivele pe care vi le-am spus, deci la majoritatea pacienților oncologici se scanează toate segmentele, adică, mă rog, torace, abdomen, pelvis, implicând foarte multe organe și structuri. Tot timpul când avem la dispoziție examinare sau examinări anterioare, le reinterpretăm și pe acelea, chiar dacă nu se regăsesc în rezultatul scris, dar noi vizual ne uităm și peste respectivele scanări, pentru că sunt interpretate ori de noi, ori de alți medici, apoi trebuie să intrăm în baza de date a clinicii. Ideal este, pentru noi este un pic mai ușor să zicem când pacientul deja a intrat la noi în sistem, pentru că știm exact unde să căutăm istoricul. Dacă nu, o să solicităm sau găsim într-un alt server biletele de trimitere sau scrisori medicale, pentru ca să avem o idee de patologia, de contextul despre care vorbim. Trebuie să căutăm și rezultatul anterior, pentru ca să avem termen de comparație. Pentru medicul oncolog este mai util dacă interpretarea este cumva superpozabilă, pentru că fiecare medic scrie același lucru, poate cu alte cuvinte. Și apoi, interpretarea în sine este o activitate destul de laborioasă, adică în afara situațiilor ideale, când avem un pacient unde nu au apărut modificări semnificative. Unde văzute cu ochiul liber. Să zicem că acolo toată procedura durează cam între 20-25-30 de minute, 40 de minute, la un caz foarte complex unde modificările sunt complicate, mă rog, sunt foarte multe detalii în care poate nu găsim toate informațiile care avem nevoie, poate are un istoric medical foarte complex, foarte vast și atunci trebuie să citim foarte mult în spate, poate trebuie să sunăm medicul acolo că nici așa nu ne-am lămurit, apar tot felul de zone gri, putem ajunge și la 2 ore. Deci, grosomodo, să zicem, cu o medie de o oră și 15 minute pentru interpretarea pacient. Plus că noi lucrăm într-un anumit rin, interpretăm un anumit caz, medicul oncolog consultă alt caz, telefoane, coborâm, urcăm noi la dânsii, un staff, o ședință. Deci se adaugă foarte mult pe lângă activitatea obișnuită. Adică, într-o clinică, ca să faceți într-o clinică obișnuită de imagistică, o parte considerabilă din examinări nu sunt patologice sau există o patologie relativ ușor de depistat și de descris.
pentru că sunt situații în care, mă rog, te doare un genunchi, faci un remediu de genunchi, poate că n-ai nimic sau ce ai acolo este relativ ușor de identificat și de descris. În oncologie sunt boli cronice, sunt leziuni complexe, sunt leziuni multiple, sunt situații în care leziunile respectă anumite tipare și atunci efortul este mai mic, sunt situații în care ai aspect atipic. Trebuie să cauți în literatură, asta am uitat să menționez, deci stăm cu site-uri de specialitate deschise și căutăm patologie asemănătoare, căutăm ceea ce bănuim că ar fi leziunea respectivă. Sunt situații în care revenim la un caz de, din ziua precedentă sau din săptămâna precedentă pentru că a fost, de exemplu, în lucru o biopsie. Medicul oncolog n-a avut rezultatul, n-a putut să scrie în scrisoarea medicală sau în fișa pacientului rezultatul respectiv. Nu avem certitudinea că ceea ce am văzut noi are semnificație oncologică, trebuie să așteptăm. După ce primim rezultatul, s-ar putea să ne schimbăm optica și să modificăm rezultatul. Oricum, important este ca pacienții și cei care vin să-și facă un CT să știe că nu doare. Nu, deloc. Eu, părerea mea că, în afară de faptul că nu poți să faci CT de bunăvoie și de oricâte ori vrei, pentru că sunt niște radiații implicate, eu aș prefera să-mi fac un CT decât să mă duc la stomatolog. Să nu se supere colegii stomatologi, dar e mai neplăcut. Am înțeles. Vă mulțumim foarte mult pentru toate aceste precizări. Și eu vă mulțumesc. Iar cu dumneavoastră să ne revedem sănătoși.